Sabat fericit! Happy Sabbath! Ok. Cred că o să trebuiască să vorbesc în engleză. I'm going to tell you a story today in English because it's a little easier for me to speak in English and I think it might be easier for you to understand me. Ok. Deci o să vorbesc și în engleză și în românește în dimineața asta. Câți dintre voi aveți planuri pentru viitor? How many of you are planning to do something in the future? I saw a hand there. Ce vrei tu să faci în viitor? Ce o să te faci când te faci mare, știi? Doctoră. Very good. Îmi place răspunsul. Anybody else have an idea? Ce vreți să vă faceți voi când vă faceți mari? A policeman. Policeman. O întrebare pentru voi. Este bine să ne facem planuri bune pentru viitor? Is it a good idea for us to have good plans for the future? Yes? Yes, I agree. I'm going to tell you a story that you already know, but I'm going to tell you it in a way that helps us learn a special lesson from it. Deci o să vă povestesc ceva pe care probabil ați auzit altcândva, dar într-un fel în care să învățați ceva deosebit. Un tânăr, poate mai mare decât noi de aici, vrea și el să facă ceva foarte bun cu viața lui. So this young man wanted to do something important with his life and for the God that he believed in. His name is Saul of Tarsus. Se numea Saul din Tars. Deși era foarte tânăr, el a ajuns să fie în comitetul bisericii lui. So even though he was very young, he ended up being part of the most important council as a young man. Și în acest conciliu, el a învățat de la cei de acolo că religia lui era amenințată de creștinism. So in this council, he learned there that his religion was being challenged by Christianity. So he decided that he was going to do all that he could to defend his faith. El s-a decis că va face tot ce poate ca să se lupte pentru credința lui. Și a început să lucreze cu acel conciliu cu care lucra el. Avusese profesori foarte buni, era foarte inteligent și lucra cu toată puterea lui. He was very smart and he decided that he was going to do all he could in that council with the education that he had gotten to fight Christianity. So he went to work. One more question for you. When you have had good plans in mind, think of a good plan you had any time in your life. How did you feel when somebody decided to change your plan? Dacă ați avut planuri foarte bune, cum v-ați simțit voi în suflet când planurile voastre cele mai bune au fost schimbate de cineva? Were you happy? Was it hard? Especially when the plan's a good plan, huh? If you had a bad plan and someone changed it, it's not a problem. But when you have a good plan and that fails, then it's easier to be upset because you knew you were trying to do the right thing, right? Right? Deci, când planurile noastre bune sunt date peste cap, e mai greu să acceptăm acest lucru pentru că planurile au fost bune. De ce să le schimb dacă sunt bune? Well, God has plans for us, and we have plans for us. And sometimes God says, the plans you have are not as good as the plans I have. And that's what happened to Saul. Dumnezeu știe că El are planuri mult mai bune pentru noi. Și când El face ca planurile noastre bune să nu se întâmple, e pentru că El are planuri și mai bune pentru noi. Și acesta s-a întâmplat cu Saul. Mergând el spre o cetate numită Damasc, ca să se lupte împotriva creștinismului, Domnul i s-a arătat lui Saul. Bine ai venit! Domnul i s-a
i s-a arătat lui Saul. Și ce credeți voi că a spus Saul? Ce credeți voi că a spus Domnul lui Saul? I-a zis, o, ce bine faci ceea ce faci. Nu? Știți povestirea? Ce a zis Domnul lui Saul? Nu. Așa în cuvintele tale. Faci bine sau faci rău? Faci bine? Domnul i-a zis că nu face bine. So the Lord appeared to Saul on the way to the city Damascus where he was fighting against the Christians, and instead of telling Saul that he was doing a good job, the Lord told him, Saul, you're doing the wrong thing. And what do you think Saul said? What do you think Saul said? Was Saul angry? Saul a fost supărat când Domnul i-a zis că ceea ce face nu e bine? Nu. El a zis, Doamne, cine ești Tu și ce vrei să fac eu? Saul said, Lord, who are you and what do you want me to do? That was his answer. And that's the answer we need to have in our lives so that when God tells you or me that we have the wrong plan, then we'll accept God's plan. And Saul said, okay, Lord, who are you and what do you want me to do? And the Lord had a plan for Saul. The Lord made Saul one of his very best missionaries to the people who were not Jewish. He wrote many books, and those books we find in the Bible. And guess what? Nobody from the council that he was a part of ever wrote a book in the Bible. So who do you think had the better plans? Saul or God? God. Deci Saul a urmat planurile lui Dumnezeu și Dumnezeu a făcut din el un misionar deosebit, unul din cei mai buni misionari pentru cei care nu erau evrei. Și Saul a scris și multe cărți. Și acele cărți astăzi se găsesc în Biblie. Dar acele cărți nu au fost scrise de cei care au fost în acel conciliu important de care el a fost o parte. Deci, planurile cui au fost mai bune? Ale lui Saul sau ale lui Dumnezeu? A lui Dumnezeu. Exact. Deci, chiar planurile noastre bune pe care le avem noi, când Dumnezeu le schimbă, să fiți siguri că Dumnezeu are un plan și mai bun pentru voi. Așa că să nu vă supărați și să-L urmați. When God has a plan for you, His plan is far superior. It is much better than any plan you can ever make for yourself. So don't be upset, accept it, and follow Him. Thank you for listening. You can go back to your seats.